Bună ziua frumoși mei Capricorni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus pentru voi, etalarea cu mesaje de la cărțile Oracol, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn și pentru luna februarie, bineînțeles. Hai să vedem, începem cu acest minunat oracol, primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt. Primul mesaj, persoană de încredere, ok. Protecție și misiune. Interesant. Echilibru la capătul cărților. Dragii mei, pentru unii dintre voi am impresia că există cineva în viața voastră care este de încredere sau voi trebuie să dați dovadă de încredere și să nu vă mai protejați atât de mult în cazul în care vorbim despre cei singuri. De exemplu, dacă ați cunoscut pe cineva recent sau urmează să cunoașteți pe cineva, pare că este o persoană de încredere, așadar încercați să vă deschideți un pic și voi. Este o perioadă în care, hai să spunem că mesajele vor să ne transmită faptul că poți să ai încredere din nou în lume. Vine o perioadă echilibrată în viața ta și tu trebuie să intri în acest echilibru, pentru că avem o misiune aici pentru tine. Încearcă să intri în misiunea pe care o ai, să ajungi la acest echilibru, să ajungi să te deschizi un pic mai mult, să nu mai rămâi atât în carapacea ta, să crezi că toată lumea ar putea să te rănească, indiferent că nimeni nu e ferit în viața asta în totalitate, nu e protejat în totalitate nimeni, da? Niciunul dintre noi nu suntem în totalitate protejați. Dar nici nu trebuie să stăm tot timpul cu ochii în jurul nostru gândind că mereu putem să fim în pericol. Da? E o senzație de protecție sau supraprotecție în ceea ce te privește. Dacă e vorba despre tine că trebuie să dai dovadă de încredere, fă pe naiba în patru, cum se spune, și încearcă să arăți că ești o persoană de încredere fără să fii crispat, îmi vine să spun aici. Pentru că această supraprotecție în care te afli poate arăta sau îl poate face pe celălalt să simtă că nu ești, să aibă dubii în ceea ce te privește. Arată-te serios, așa cum ești. Capricornul este o persoană serioasă, de vreme acasă, da? Arată-te așa cum ești, dar nu cumva fără gardă. Lasă garda jos un pic în această perioadă, cel puțin, da? Eu aș spune că este o perioadă în care totul se poate echilibra. Nu mai sunt rechini în viața ta. Nu te mai gândi doar la rău, îmi vine să zic. Încearcă să vezi persoanele așa cum sunt, nu le mai compara între ele. Aici poate exista o comparație în tine, în capul tot timpul să existe. Îmi aduce aminte de Xulescu sau nu știu, habar n-am. Nu mai face lucrul ăsta. Pentru că aici avem o oglindă în care punem sau ne comparăm noi cu celălalt. Suntem unici, fiecare dintre noi. Da? Încearcă doar să lași un pic garda jos în această perioadă. Interesant cum vin mesajele pentru voi. Mai departe, hai să vedem ce mesaje mai avem pentru Capricorni. Nebunul, ia uite. Riscă, ți se spune, pentru că fiecare dimineață este un nou început. Fiecare zi este o nouă zi pentru tine, dragă Capricorn. Nu știu dacă și la etalarea de la luna plină, probabil am văzut cam același aspect pentru voi. Nu sunt sigură dacă a fost asta la voi sau dacă am văzut la o altă zodie. Ideea este următoarea. Este vorba despre un nou început în care trebuie să
participi, o nouă viață, ca și cum drumul este curat, este nou, da? Riscă și tu un pic. Avem lumea, nebunul și lumea, dragii mei, aici în viața multora dintre voi se termină un ciclu și trebuie neapărat să intrăm în următorul ciclu. Nu putem să închidem un ciclu și să rămânem acolo, statici, da? E vorba despre a porni pe noul drum. Mesajul lumea vine cu următoarea frază. Fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Tu ai făcut ceva aici, îți zice da, ai făcut-o. Ceva ai făcut, ai finalizat, ai concretat, ai crescut, ai ajuns la o concluzie, cumva, undeva, pe o arie a vieții tale. Ceva ai făcut, ai dus la bun sfârșit. Și acum ți se spune să faci ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Lumea este o carte de succes. Nu vorbim de succes că vezi, Doamne, ai ajuns nu știu unde. Da, undeva tu ai avut cel puțin ai ajuns la concluzie și te-ai împăcat într-un fel sau altul cu ceva anume în viața ta. Da? Bucură-te un pic, fă ceva cu acea concluzie. Sărbătorește acel ceva. Și începe o nouă cale. Nu uita lucrul ăsta. Avem o persoană aici, îmbrăcată într-o rochie și înconjurată de fluturași. Da? Unii dintre voi poate ați crescut din punct de vedere spiritual. Fluturii ne pot vorbi despre așa ceva. Da? Foarte interesant. Și avem 10 de cupe, ia uite. Dragii mei, 10 de cupe este cartea fericirii supreme, care fiecare dintre noi vrem să ajungem să trăim un 10 de cupe, vrem să fim fericiți, vrem să avem o relație împlinită, vrem să avem tot ce ne trebuie, să ne lipsească absolut nimic. Ție ți se spune că ai toate șansele să ajungi aici. Bineînțeles, dacă începi și tu să lași garda jos și să riști să începi un nou, să iei viața ca și cum ar fi fiecare zi o nouă zi pentru tine care ți se oferă, să zicem așa, ca un cadou de divinitate. 10 de cupe spune următoarea frază. Uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Ai nevoie să zâmbești mai mult, să te iluzionezi din nou, să crezi că poți să-ți formezi acea familie pe care ți-o dorești, să găsești din nou fericirea și împlinirea sufletească totală. Da? Deci aici este vorba despre asta. Dragă Capricorn, mesajele sunt foarte, foarte pozitive pentru tine. La capătul cărților avem Regina de Spade. Și spune așa, nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Indiferent că alții au încercat să te facă să accepti niște lucruri sau te-au încercat să te facă să taci. Sau poate tu singur. Capricornul este foarte autocritic. Da. De foarte multe ori ne scoatem la tablă pe noi înșine întâi și apoi criticăm pe ceilalți. Dar întâi vedem la noi anumite lucruri. Nici cu tine nu mai fi critic. Da? Nu mai scoate în evidență doar lucrurile bune, ori doar lucrurile mai puțin bune care nu-ți plac la tine. Încearcă să rămâi într-un echilibru în care să zici, ok, poate mai am de modificat ceva, poate mai am de făcut ceva. După cum am spus și în alte talări, Capricornul are o mândrie și un ego foarte mare și este foarte ok să fim așa, dar trebuie să știm când să acceptăm, pentru că Regina de Spade este foarte critică.
și rece și pragmatică. Trebuie să fim corecți cu noi, față de noi, cu ceilalți și în ceea ce privește sentimentele celorlalți. Nu putem să spunem lucrurile tăios, dar nici să ne lăsăm să ne muțească cumva, să ne amuțească, nu știu cum e corect, da? Nici una și nici alta, echilibru, într-un fel sau altul, în acest sens. Da. Hai să vedem îngerii iubirii ce au pentru voi. Iubire neîmpărtășită pentru unii dintre voi. Interesant. Merită să aștepți, ți se spune în următorul mesaj, și copii. Atracție la capătul cărților. Unii dintre voi poate nu vă simțiți iubiți. Dacă aveți o relație, copiii probabil că sunt ceea ce vă ține încă împreună. Dar aici nu e vorba despre a rămâne într-o căsnicie doar pentru că avem copii, pentru că nu e ok așa. Ți se spune că merită să aștepți. Merită să aștepți pentru mine, persoanele care iau mot-a-mot o frază, merită să aștepți. Nu înseamnă că trebuie să stai degeaba. Aici, dacă nu te simți iubit, ori tu nu te mai simți atrasă de partenera, ori celălalt. Cineva nu se mai simte iubit în relația asta, atenție mare, lipsește atracția, suntem doar așa, din inerție, pentru că am construit și avem copii. Nu stați să așteptați degeaba să se schimbe ceva, luați atitudine. Aici e vorba despre o nouă viață, un nou capitol, un 10 de cupe care ne spune că puteți să terminați o dată pentru totdeauna cu, sau să finalizați sau să faceți o muncă care trebuie făcută în relația voastră ca să puteți să ajungeți din nou să fiți fericiți. Asta este ceea ce ne spune. Nu să stăm așa în falcă și să așteptăm să se dreagă de la sine ce. Da? Aici despre asta e vorba. Dacă vorbim despre cei singuri, poate tu într-un fel sau altul, unii dintre voi, dacă deja cunoașteți pe cineva, e posibil să fiți în gardă pentru că voi probabil că aveți dorința, da? 10 de cupe, aveți dorința să vă căsătoriți cu această persoană. Lumea, lângă 10 de cupe, ne poate vorbi despre vreau să ajung acolo, la acest obiectiv cu persoana respectivă. Dar să grăbește lucrurile cu nebunul. Nebunul e foarte grăbit. Nu grăbi nimic. Aici se spune ok. Până când tu nu-i vei da acelei persoane siguranța, pentru că aici e vorba despre încredere, până nu-i vei da acelei persoane siguranța de care are nevoie, bineînțeles, probabil că nu va fi un răspuns pozitiv să se căsătorească cu tine. Deocamdată, tu ești cel care consideră că ai demonstrat că ești o persoană de încredere, însă cealaltă persoană simți că nu e pe aceeași undă cu tine sau simți că nu își dorește să aibă o relație cu tine așa pe termen lung sau o căsnicie. Ți se spune să aștepți, nu grăbi lucrurile. Nu grăbi lucrurile, nu o mai lua așa ca și cum nu mă iubește. Dacă mă iubea, se mărita cu mine sau, mă rog, mă cerea de nevastă. Nu. Deocamdată între voi, probabil că este într-adevăr, atracția este mare, chimia este mare, fiecare dintre voi aveți copii probabil aici, da, avem copii, e posibil. Dar aici e vorba despre
Merită să așteptați. Dați acestei relații voie, încet, încet să se construiască. Nu grăbiți absolut nimic. Bucurați-vă de fiecare zi cu nebunul. Nici de cum trebuie să ajungi după, nu știu, 5 luni de zile sau 2 luni sau de când v-ați cunoscut voi sau urmează să cunoașteți pardon, o persoană și vi se spune să nu grăbiți deloc lucrurile. Luați-o încet. E o persoană de care vă veți simți foarte atrași și atracția ar putea să fie reciprocă, dar să nu fie dorința de a închega ceva foarte repede de ambele părți. Așadar, încercați să țineți cont de acest aspect. Poate fi o persoană care are copii, da? Cam asta e. Ok, mai departe. S-a întors lupul aici pentru voi. Ia uite, avem lupul. Lupul vine cu mesajul istețime și cum se zice, mers așa în vârful degetelor. Fii un pic șiret, îmi vine să zic. Bine, șiret, nu la modul urât. Fii un pic în anumite privințe mergi cumva în vârful picioarelor, da? În vârful degetelor de la picioare, am vrut să zic. Fii inteligent și fă lucruri sau mișcă-te către acea persoană, de exemplu, în liniște. Nu face mult zgomot, multă vâlvă. Aici cu energia nebunului îmi lasă impresia că există o grabă pentru unii dintre voi. Ochiul, atenție la invidie, protejează-te în continuare, că am mai văzut acest aspect la voi, protejează-te în continuare de invidioși sau de persoane șirete în jurul tău, atenție, poate să fie și asta. Fiind isteț sau inteligent ca un lup, fii vigilent, pentru că există în jurul tău persoane care poate nu sunt chiar ceea ce crezi tu. Și avem calul, libertate și acțiune sau libertate de acțiune. Ești liber să acționezi cum vrei, să faci cum crezi tu lucrurile, dar nu uita că nu trebuie să grăbești nimic, dă voie. Dă-ți voie și ție să fii liber să faci lucrurile cum crezi tu, dă-i voie și celelalte persoane să se exprime așa cum vrea și respectă, îmi vine să zic, părerea. Eliberează-te de cei, în loc să stai să te protejezi doar de cei invidioși dacă îi cunoști deja, eu aș spune că cunoști unele persoane din jurul tău care sunt de fapt ochioase, cum le zic eu, fă ceva și scapă de ele. Nu mai rămâne înconjurat de persoane de genul ăsta. Avem peștii, abundență și noroc aici pentru tine. Doamne ajută! Îmi place. Mai departe, ce mesaje mai avem pentru Capricorni? Na, mă sună. Bun, hai să vedem agitația aici, în acest oracol, să vedem. Protestează. Da. Acum, dragii mei, dacă nu-ți convine ceva, spune. Da? Protestează. Ți se spune să începi o revoluție aici. Da? Aici aș spune că e vorba despre a începe o revoluție în viața ta. Trebuie să te riști să faci anumite lucruri diferit, trebuie să ai mai mult curaj să te arăți, trebuie să ai mai mult curaj să
protestezi și să spui lucrurile atunci când trebuie să le spui. De altă parte, cu energia asta a nebunului aici, cum ți se spune să nu te grăbești să faci deocamdată nimic. Aici vorba despre a încerca să nu faci cumva din țânțar armăsar în cazul în care primești un refuz, de exemplu, dacă vorbim despre o cerere în căsătorie. Atenție, da? Mare atenție pentru cei singuri. Nu face o tragedie din asta. Cealaltă persoană poate are nevoie de timp, de mai mult timp. Așteptări, nu căuta aprobarea nimănui. Nu pot să zic altceva. Acest mesaj e, cum să zic, nu are nevoie de nicio explicație. Fii propria ta, fii prioritate, să zicem așa, în viața ta. Trebuie să înțelegem că trebuie să ne, în primul și în primul rând, să ne axăm pe noi înșine. În momentul în care cunoaștem pe cineva sau vrem să avem o relație cu cineva, încercăm să facem tot posibilul să ajungem la o finalitate cu persoana respectivă. De multe ori, Capricornul nu e genul de om care se grăbește, atenție, nu știu ce treabă are nebunul, poate ai planete în zodii de foc care te fac să fii atât de grăbit. Tu, în esența ta, nu ești o persoană care grăbește lucrurile, dimpotrivă, Capricornul își ia foarte mult timp la dispoziție, ani de zile până se hotărăște să se însoare sau să se mărite, da? Așa că nu este în energia ta graba pe care o văd aici. Până tu nu vei fi prioritate în viața ta pentru tine, nu poți să ai o altă prioritate, adică nu poți să pui o relație pe primul loc în viața ta. În primul rând, tu trebuie să fii ok cu tine, ca totul să curgă într-un mod natural, ca totul să fie în echilibru. Da? Am început în prima parte a etalării vorbind despre voi, că trebuie să lăsați garda jos, trebuie să intrați în acest joc numit viață, în care nu trebuie să vă mai comparați nici persoana de lângă voi cu altcineva, nici pe voi, între voi. Da? Și apoi vedem anumite lucruri pe care, anumiți pași, anumite sfaturi care se dau către voi, pentru voi. La capătul cărților avem dragonii. Omoară-ți fricile. Dragonii sunt fricile noastre. Da? Ce așteptări ai tu de la această persoană? Ce așteptări crezi că are cealaltă persoană de la tine? Pentru că și asta este, se pot citi viceversa cărțile. Întrebați-vă, încercați să vedeți cu adevărat ce lucruri trebuie să mai rezolvați și să mai îndreptați și voi la voi, și ce lucruri, cum să faceți, să lăsați garda jos, să nu mai stați tot timpul așa în gardă. Sunt foarte multe șanse ca foarte mulți dintre voi să reușiți să începeți un nou ciclu aici în viața voastră. Contează că vorbim de o nouă relație sau de un succes pe care puteți să-l aveți aici, atâta timp cât vă dați voie că nu e vorba de să-ți permiți, nu să-ți permiți financiar, să-ți permiți ca și cum dă-ți voie ca fiecare dimineață să o iei ca pe o nouă șansă pe care viața ți-a dat-o ca tu să faci ceva, ca să fii fericit. Pentru că despre asta, fericit, împlinit și așa mai departe, despre asta pare că este vorba aici. Începe cu tine, fii propria, fii tu prioritate în viața ta și apoi vei învăța încet să lași garda jos ca să ajungi unde îți dorești, că toată lumea își dorește
să fie fericită. Protestează sau fă o revoluție interioară, da, cu tine. Revoluționează-te. Nu știu dacă e corect cuvântul sau mi-l inventez, dar cam asta e ceea ce vedem pentru voi, dragii mei. Frumoasă e talare, eu nu pot să zic altceva. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare. Ciao!